Bine ai venit la Povești cu secrete. Aici afli adevărurile ascunse din spatele invențiilor și tradițiilor lumii. Povestea numerologiei, ordinea invizibilă a lumii. Te-ai întrebat vreodată dacă viața ta este condusă de un tipar ascuns? Dacă data ta de naștere sau numerele care se repetă în jurul tău au un sens? De ce unele cifre aduc noroc, iar altele teamă? Ce au văzut vechii egipteni în numere? Ce a înțeles Pitagora din ele? Cum au ajuns religiile să creadă că cifrele poartă voința divină? Și de ce chiar și astăzi oamenii încă își calculează destinul din cifre? Este numerologia o știință pierdută sau doar o iluzie frumoasă? Aceasta este povestea numerologiei, povestea numerelor care de mii de ani încearcă să ne vorbească. Capitolul 1. Începuturile. Când și unde au apărut semnele numerelor? Numerologia s-a născut din nevoia omului de a înțelege ordinea lumii. Primele civilizații au observat tipare în natură. Ziua și noaptea se repetau. Anotimpurile reveneau în aceeași ordine. Luna își schimba fazele la fel. Stelele se întorceau mereu pe cer în aceleași locuri. Din aceste observații s-a născut ideea de ciclu. Din cicluri a apărut ideea de număr. Babilonienii calculau mișcarea planetelor și o legau de zei. Egiptenii foloseau proporții sacre în temple și piramide. În India, învățații legau vibrațiile și sunetele sacre de cifre. În China, filosofia Yin și Yang transforma numerele pare și impare în simboluri ale echilibrului cosmic. Lumea nu era haos. Lumea avea ordine. Numărul a devenit limbajul dintre om și univers. Capitolul 2. Pitagora. Cine a transformat numerele în adevăr universal? În Grecia antică, un om a schimbat felul în care omenirea vedea numerele. Numele lui a fost Pitagora. S-a născut pe insula Samos în jurul anului 570 înainte de Hristos. A călătorit în Egipt și în Orientul apropiat, unde a studiat științele sacre. Apoi a întemeiat o comunitate în orașul Crotona din sudul Italiei. Acolo a spus: totul este număr. Pentru Pitagora, cifra era esența vieții. Totul putea fi explicat numeric. În gândirea pitagoreică, fiecare număr avea o semnificație. Unul reprezenta originea și unitatea, sursa tuturor lucrurilor. 2 simboliza dualitatea, opoziția dintre lumină și întuneric, masculin și feminin, ordine și haos. 3 exprima echilibrul, punctul în care tensiunea dintre 1 și 2 se stabilizează. 4 însemna stabilitatea lumii materiale, ordinea și baza solidă a existenței. 5 era simbolul vieții umane și al celor 5 simțuri. 6 reprezenta armonia naturală și proporția perfectă. 7 era legătura dintre om și divinitate, un număr sacru al spiritului. 8 simboliza justiția, echilibrul și reînnoirea. 9 marca împlinirea și sfârșitul unui ciclu. 10 reprezenta perfecțiunea totală și întoarcerea la unitate. Pitagoreicii credeau că fiecare om are o vibrație numerică proprie. Această idee a devenit fundamentul numerologiei moderne. Capitolul 3. Cum au devenit numerele limbajul lui Dumnezeu? După Pitagora, credința în puterea numerelor a intrat în religie. În iudaism, Cabala a atribuit fiecărei litere o valoare numerică pentru a descifra sensurile ascunse din textele sfinte. În creștinism, cifrele au devenit simboluri ale ordinii divine. 7 zile ale creației, 12 apostoli, 40 de zile de post. În islam, numele lui Allah aveau valori numerice sfinte. În hinduism și budism, ciclurile vieții și ale reîncarnării urmează legi numerice. Toate aceste tradiții au văzut în cifre un limbaj al lui Dumnezeu. Numărul era semnătura ordinii universale. Capitolul 4. De la alchimie la renaștere. Căutarea ordinii ascunse. În Evul Mediu, numerologia s-a amestecat cu alchimia și astrologia. Filosofii credeau că fiecare element are o semnătură numerică. Numărul devenea instrumentul de înțelegere a lumii invizibile. În renaștere, interesul pentru aceste idei a renăscut. Cornelius Agripa a unit matematica și simbolismul religios.
John D. Savant și consilier al reginei Elisabeta studia numerele ca limbaj al spiritului. Arhitecții renașterii construiau catedrale după proporții sacre, convinși că frumusețea perfectă reflectă ordinea cerului. Numerologia devenea puntea dintre credință și rațiune, dintre știință și mister. Capitolul 5, secolul modern și renașterea numerologiei. În secolul al XIX-lea, numerologia a fost redescoperită. Eldau Balliet și Florence Campbell au adaptat tradiția pitagoreică pentru lumea modernă. Ei au introdus conceptele de număr al destinului, număr al sufletului și număr al expresiei. Numărul destinului se calculează din data nașterii și arată direcția vieții. Numărul sufletului arată dorințele interioare. Numărul expresiei arată felul în care te vede lumea. În India, numerologia vedică a continuat să se bazeze pe karmă și reîncarnare. În China, sistemul Lo Shu a păstrat echilibrul dintre yin și yang. Numerologia a devenit globală. Scopul ei a rămas același. Omul caută sens și ordine. Capitolul 6. Numerologia azi. Între fascinație și rațiune. În secolul 21, numerologia trăiește o nouă eră. Aplicațiile digitale influencerii și cărțile online o aduc zilnic în fața publicului. Unii o privesc ca pe un ghid spiritual, alții o consideră o superstiție veche. Psihologii explică succesul ei prin efectul Barnum. Oamenii cred descrieri generale dacă par scrise special pentru ei. Știința rămâne sceptică, dar interesul nu dispare. Numerologia oferă o senzație de ordine într-o lume haotică. Este un limbaj vechi redescoperit de omul modern. Concluzie: ordinea invizibilă a lumii. Numerologia s-a născut din dorința omului de a găsi sens în tipare. A apărut în templele Egiptului. A fost modelată de Pitagora și transmisă prin marile religii. În renaștere a unit știința cu credința. În epoca modernă a devenit o cale de autocunoaștere. Astăzi trăiește între rațiune și mister. Unii o resping, alții o urmează ca busolă spirituală. Poate că numerele nu ne decid viața, dar ele arată cât de mult avem nevoie ca lumea să aibă o ordine. Tu ce crezi? Cifrele doar ne însoțesc sau ne conduc cu adevărat? Ce poveste ați dori să descoperim data viitoare? Dați like, abonați-vă și spuneți-le și prietenilor despre Povești cu Secrete.